Salutare, măi băieți și fete, și bine v-am găsit la un prim episod din Fishing Planet. E bine, primul a fost live practic, deci continuăm de unde am făcut live-ul. Astăzi încercăm să ne bazăm un pic pe prinderea unor pești numiți Spotted Bass, ca să facem și noi level up mai repede, să ajungem în locații mai interesante. Jocul ăsta este strict, adică nu e neapărat strict, dar este cel mai mult pentru cei pasionați de jocurile cu pescuit. Nu cred că ceilalți o să uite, dar în orice caz avem un value spinner 190 împreună cu un mini spin 1200, cu un mono de 0.18 și cu un casting spoon de 5. Cu asta o să pescuim astăzi, o să încercăm să prindem cât mai mult bass, pentru că ăla se plătește cel mai bine. Eu sper că încă am licența aia, da, avansată. Și vedem ce facem astăzi, să facem și noi primul chest. Cu ocazia asta o să și arăt... Ai de viață. Bun, perfect. Cu ocazia asta o să și arăt modul meu de a prinde pește. Este un fel de spin and stop. Stop and go, așa. Este destul de eficient, doar că problema e că unde am dat eu e foarte multă răgălie, cum să zice la noi. Dar acolo este zona cu cei mai mulți pești de genul. Trebuie luat în considerare că pe timp de zi sunt șanse foarte mari să nu tragă peștele. O să încerc acum, dacă nu, o să mă uit să văd când trage peștele mai bine. Dar asta e primul pește. Ceva micuț, s-ar putea să fie ori un caras, ori un grass pickle. Cred că e un grass pickle. Sau nu, cred că asta e un caras. Da, e un crab. Nevermind, e un crab. Așa, bun. Am luat un crab de 230 de grame. Merge. Hai să mai încercăm o dată. Ia să vedem cum e timpul. Vreau să văd cum e timpul acum mai exact. Eram curios. Așa cum am zis, am revenit pe canal. Încet, încet o să încep iară să postez videoclipuri, live-uri din diferite jocuri, diferite momente. S-ar putea să mă reapuc de 5M pentru cei care mă știu de acum 3 ani de pe 5M. Bine, de 5M m-am reapucat, doar că nu m-am reapucat de live-uri cu 5M încă. E tot la fel, cred că un crap. Sau nu, asta e un picker. Picker. Care ar trebui să fie știucă la noi, corect? Dacă nu mă înșel, am făcut și level 4. Asta ar trebui să fie știucă la noi. Mamă, deja am prea mulți pești în fish hut. Ia, hai să... mergem să-i vindem. Sau... cer să-mi iau un fish hut de aici. Cu toate că o să fie mai scump un pic, nu are nimic. Shop. Tools. Pot să le iau pe ăsta S. Dar sunt destul de sigur că dacă ies de aici pot să cumpăr unul mai bazat de atât. Ia să vedem. Hai să vedem. Shop. Equipment. Da, îl pot lua pe ăsta M. O să-l iau pe ăsta M. Fish Hut M îmi permite practic să depozitez mai mulți pești. Mi se pare că ăsta are până în 10 kg, dacă nu mă înșel, dacă mai mi-amintesc eu bine. Ne întoarcem înapoi la pod. Bă, spuneți-mi dacă am zis greșit. Crepi e crap sau e altceva? E gen, cum s-ar zice la noi, crăpcean? Nu, e tot... da, am uitat să mi-l pun pe mine. Hai să trebuie că l-am aici. Nu l-am. Era, trebuia să-l pun pe mine. Leave, din nou.
E bine că e gratis să vii aici, nu te costă nimic, că altfel aș fi plâns. Ia să vedem. Inventar. Home. Și îl punem pe ăsta M în loc de S. Și acum am maximul de 7 kg, nu de 10. Ok. Trebuie să fac și Lone Star Exploration-ul, primul, pentru că în acest joc ai achievement-uri diferite. Și ăla e unul dintre ele. Să vedem. Am auzit și de ceas că pe la vreo 5 ora mea. Trebuie să mă duc la locul. Am avut un mic frame drop, dar nu contează. Hai că-s bun. Am apăsat de greșeală spacebar. Bun, perfect. Hai să încercăm să prindem un peștișor mai bazat de data asta. Hai să vedem cum e timpul. Ok, da, hai totul să pun seara, unde începe să tragă pești, ca să zic așa. Unde încep să tragă pești, corect, gramatical vorbind. Și să vedem. Sper că următorul pe care îl prind să fie un bas. Cum ar fi la noi, cred că la noi basul în România este, se numea, stai așa că am stat pe limbă, Bibanu. Nu știu dacă e Bibanu la noi, sincer, dar cred că Bibanu e. Să-mi spuneți în comentarii dacă am zis greșit. Da, cel mai probabil Bibanu e la noi în România, practic, basul. Ok, nu vreau să merg cu stop and go deloc. Așa că încercăm un straight slow, ia să vedem. Sunt 3 variante, e stop and go, straight slow sau a treia variantă este, cum se numea, twitching. Da, straight slow și stop and go sunt cele mai bune din punctul meu de vedere. Mamă, ce sar pești pe acolo, dar nu vor ei să intre. Nu vor ei să intre în ac. Să mai încercăm o dată cu stop and go. Zeus a prins un green sunfish. El de la Pluto, am înțeles. Ok. Și în afară de Zeus, pe cine mai am pe aici? Nu mai am pe nimeni. Așa, bun. Hai să dăm iară cu stop and go, că este varianta care ar trebui să meargă cel mai sigur. 1, 2, 3, stop. 1, 2, 3, stop. Și tot așa. Băi, să nu credeți că eu sunt un profesionist al pescuitului, atât în jocuri cât și în realitate, că de fapt sunt un mare amator. În ambele. Opa, asta e și mare. Asta e bas 100%. Aș putea să slăbesc un pic firul, să-l obosesc, dar îl țin de fapt. Îl țin tare? Da, îl țin tare că îl trag direct. Da, efectiv îl trag direct, e micuț. Are sub 1 kill, garantat. Ia să vedem. Ia să luăm de aici. Și am luat un baz de 619 grame, e ok. Chiar ok, și ca preț e ok. Problema e că eu acum țin firul tare, practic, din scurt, ca să pot să-i trag mai repede, dar dacă vă uitați în dreapta, mie mi-afectează chestia asta, atât la molinetă cât și la firul în sine.
bățul mai mult sau mai puțin. Dar molineta și firul în sine sunt afectate în mod egal. Oricum, asta e, cum se numește, setup-ul de început, deci nu mă deranjează dacă îl duc sub 80%, ca să zic așa. Bun, mai e o variantă, las un pic mai mult la fund. Dau puțin Twitch. Sau un lift and drop. De lift and drop chiar nu știam. Ar trebui să iau. Nu. Nici șansă. Aici aproape de mal, foarte rar prins un pește. Hai să dăm așa în față, la maxim. Dăm acolo cum o să fie. De fel din față chiar că nu iau nimica, dar o să dau direct cu stray slow, pentru că nu vreau să stau cu stop and go la 40 de metri, sincer. Și undeva pe la 20 de metri încep cu stop and go. Bun, și începem cu un stop and go. Să ne luăm ceva sau nu luăm nimic? Jocul în sine este extrem de calm și de relaxant. Eu, în mod normal, sunt destul de vechi pe jocul ăsta, doar că avem problema de a-mi face foarte multe conturi în trecut. Niciodată nu aveam un cont main. În schimb, acum am contul main și pe contul ăsta vreau să mă apuc de toate jocurile pe care am făcut progres în trecut pe celelalte. Să fac progres și aici. Și bineînțeles să fac progres frumos până la capăt. Ia să vedem. Tot de acolo sar pești, oricum o dăm. Hai să facem lift and drop. De fapt. Faza e că eu nu știu să fac lift and drop-ul corect. Fac de o stea. Acum fac Twitch. Și am luat. Și e mare. Asta e mare, o să slăbim un pic firul. Că asta e mare și o să ne consume mult. Vedem kill cel mai probabil. Mă, faza e că tu poți face exact aceleași mișcări ca în realitate, că să obosești peștele. Sper să fie măcar de un kill, sincer. Să-l trag în partea asta, să-l trag în partea opusă când el se duce încolo. Și îl mențin așa, la fir scurt, cum ar veni. Mamă, ăla e direct român. Am văzut direct un român. Unii români au un nume extrem de creative. Cred că se dau cu capul de tastatură să gândesc, hai să punem un nume cu cuvinte vulgare în el. Nu că eu nu le-aș folosi, nu. Bă, ce mă? 530 de grame? Și o tras așa? Ok. Așa. Mamă, m-am dus direct. Iar îi dau așa cu Twitch. Și l-am luat. A, bă, nu. Am crezut că l-am luat. O secundă.
Trebuie să mă mai și de ceas. Da, mai dau tura asta și încă o dată și după aceea o să opresc și eu videoclipul. Dau un Twitch extrem de... Și l-am luat și pe ăsta. Îmi ține firul tare, îmi ține firul extrem de tare, ia să vedem. Da, îl ține extrem de tare, eu acum, ca să înțelegeți, încerc să învârt. Bun, hai să-l obosim un pic și pe ăsta. Nu, ne ducem fix în partea lui Merck. Să-l obosim. Trebuie să fiu foarte atent la momentul în care sare. Acum. Am mai tras un pic. E destul de mare. Cred că rămânem decât la practic chestul ăsta. De altă, dar... E destul de mare. Nu că nu scot durează. Ia să forțăm un pic firul. Cer să forțez firul cât mai mult posibil, să trag mai încoace. Cred că funcționează. Ia să mă dau în spate. Să-l aduc aproape de mal. Ăsta e, ăsta e. Îl scoatem. Îl scoatem, nu mai are nicio șansă, băiatul, ia să vedem. 800 de grame măcar? 750, ok. Bun, ia să vedem, mai am timp de încompește? Mai am timp de încompește. Mai luăm încă unul și după aceea să oprim și noi videoclipul pe ziua de azi. Adică mai iau încă unul și după aceea să opresc videoclipul pe ziua de azi. Să vedem mâine seară. Poate o să fac un live. Cel mai probabil o să fac un live mâine seară. Da, nu vreau să meargă cu Twitch-ul de data asta. Și... cred că ăsta e ultimul chest. Sau... des toți. Ăla s-a mutat acolo. Mai e unul tom acolo, mamă, dar l-ai bazat, are level 29. Hai să vedem. Mamă, l-am dat direct în bălării. Mamă, dar l-am dat bine rău de tot în bălării. Adică acolo sunt numai bălării, ca să înțelegeți. Bun, perfect. Să încercăm cu stop and go. Și așa e ultimul, deci... asta e peștele el. A, dar e mic rău de tot. E mic rău de tot. Poate fi ori știucă, ori crăpcean, cred. Încă nu știa că ăla e crăpcean. Cred că e corect, da, e crăpcean oricum. Da. Oricum, cam ăsta a fost și videoclipul pe ziua de azi. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să lăsați și voi acolo în comentariu, în secțiunea de comentarii, să lăsați un like, de asemenea, deoarece like-urile ne ajută să ne revenim pe picioare. Eu am fost Yamada și vă promit că de acum, măcar de 2 ori pe săptămână, o să încerc să postez sau să fac live. Acestea fiind spuse, ne vedem data viitoare. Vă pup și o seară plăcută!